Ce senzație, Ciprian, ți-a lăsat meciul de aseară? Ca și până acum, n-aș minți să spun că altă senzație. Neputință multă, nu? Sincer, nu aș spune neputință, ci e mult de lucru la echipa națională și cu acești băieți. E mult de lucru, nu e ușor. Eram echipa mai bună, clar, s-a văzut din primele minute de când a început partida că suntem echipa care avem calitate superioară și ar fi trebuit să câștigăm meciul. Poate că de multe ori ar trebui să ne asumăm mai multe riscuri, să luăm mai multe decizii, eu știu, de multe ori care unor riscuri. Ciprian, cine se ia riscuri când Drăguș începuse să plângă pe la interviurile de după meci? E clar că jucătorii nu au încrederea necesară în ei, de multe ori au nevoie să simt timorați. Presiunea asta pe care o resimt toți cei care vin la echipa națională și cu care întotdeauna o găsim așa ca un alibi, mi se pare, cum să spun, că trebuie să te obișnuiești cu ea, hai să depășim acest aspect al tensiunii și al atmosferei și al, nu știu, permanent găsim, ba e publicul care creează o presiune, ba e presa care creează o presiune, ok, trecem o dată peste asta și înțelegem că la echipa națională este și va fi întotdeauna presiune sau ne vom lamenta permanent să găsim această scuză? Da, naționala, știi cum i-am zis eu, nu? Naționala Batistelor Rude. Da, din păcate sunt tineri, mulți dintre ei. Mai sunt. Bă, dar să bâzii la meci de mes să fie unul care tot bocește? Asta și pentru că în vestiar probabil că sunt, nu se simt. Știi, de multe ori când tu ești slab, dacă grupul e puternic și acolo atmosfera e bună și simți că te poți baza pe grupul, aceea îți dă și ție, chiar dacă tu ești slab. E clar că asta vine cumva și pe fondul vestiarului, care nu e unul stabil, nu e unul din punct de vedere moral. Păi bun, da, Edi nu trebuie să interesească? Ba da, e clar că nici Edi nu transmite de multe ori siguranța asta de care ei au nevoie sau pe care ei au nevoie să o simtă. E și el contestat, e și el pus în niște situații grele. Nu, nici el poate de multe ori cred că nu știe să gestioneze și mi se pare că faptul că iese de fiecare după meci și încearcă să ne spună că a fost bine, când noi toți vedem că n-a fost bine, cred că asta deranjează mai mult decât orice și încercând să cauți permanent lucrurile bune timp și înainte, când toți selecționerii aveau asta, de ce nu scoatem în evidență lucrurile bune? Păi am vrea să ne legăm de ceva bun, căutăm permanent să ne legăm de ceva bun, dar totodată nu putem să ne fim departe de realitate și realitatea spune că nu suntem, nu e ceea ce ne dorim, vedem cu toții că nu jucăm, nu convinge jocul nostru al echipei naționale. Da. Tu ai plâns pe la interviuri când erai jucător? La noi era bătaia care iese la interviuri, gata mă, iau eu, ies eu, ies 2-3 care ieșim, spunem și nu asumăm și atunci când e rău. Erau lideri, erau oameni care aveau caractere puternice. Asta vreau să te întreb. Vrezi vreun lider la națională acum? Nu, nu văd un lider. Văd mai degrabă niște copii răsfățați care de multe ori, dacă nu le convine, și au jucările și pleacă. Sau cam asta e ideea. Se supără și sau sunt, așteaptă să fie mângâiați, să fie... Da, adică mă gândeam, nu pot să-mi închipui să-l văd pe Cobra plângând, pe Cobra care lângă noi, sau pe Gică Popescu, sau pe tine, sau pe Hagi, bocind la interviu. După aia, bun, bocind, exagerez eu, avea așa puțin lacrimi. M-ai înțeles, dar domne, că iar n-am câștigat. Cobra, tu plângeai? Când tăia ceapă, vorba lui Dinu. Nu, dar și când nu ne-am calificat. Trebuia să, când ne-am calificat cu atunci. Pe vremea astfel, voastră plângeam noi. Da, pe vremea voastră, da. Auzi, Ciprian, a zis bine Vlad Roșca, pe vremea noastră, vroastră plângeam noi de fericire. Da, au fost momente dificile și în perioadele noastre. Toți și am trecut în perioade dificile și n-am reușit. Însă, cu siguranță, gestionam altfel emoțiile astea. Erau caractere mult mai puternice. Acum, din ce vedem că generațiile, în general, sunt mult mai slabe. Și, așa este. E o chestie generală, neapărat jucătorii echipei naționale, că nu ei ar face notă discordantă. Deci toți cei care vin, gradul părinte mai mic... Sunt foarte sensibili.
Da, sensibil, mult mai sensibil, mult mai emotiv, da, sensibiloși. Mai...